În primul rând, vă mulțumesc tuturor pentru faptul că sunteți aici. Am încheiat campania așa cum am început-o, ne-am plimbat prin tot orașul și am stat de vorbă cu oamenii, însă cei mai importanți pentru noi astăzi și mereu au fost și sunt cetățenii județului Vâlcea și cetățenii municipiului Râmnicu Vâlcea. Mulțumesc mult de tot! Și atât pentru mine, și pentru prietenul și colegul meu, Ceagutău, sunteți prietenii noștri cei mai buni, oamenii alături de care am mers în această campanie. Și vreau să vă mulțumesc pentru fiecare centimetru pe care l-ați făcut alături de noi, pentru a le arăta oamenilor și a-i convinge că noi suntem cu bună credință pentru județul Vâlcea și pentru municipiul Râmnicu Vâlcea. Mulțumesc mult de tot! Sunt convins că duminică cei 3 trandafiri vor fi cu votat pe toate buletinele de vot. Vă sunt recunoscător, am pornit împreună în 2016, am rămas împreună pentru că primăria și Consiliul Județean niciodată nu a colaborat atât de bine. Dar asta a ținut de oameni, de caracter, de bărbăție și de onoare. Îi mulțumesc lui Mircea Gutău și, așa cum am spus toată campania asta, eu votez primar Mircea Gutău. Și votez pe toate buletinele de vot cei 3 trandafiri. Să vă dea Dumnezeu sănătate și luni dimineață să ne vedem voioși. Doamne ajută! Dragi colegi, aș vrea să vă spun, dragi prieteni, vreau să vă mulțumesc de suflet pentru modul exemplar pe care l-ați avut în această campanie electorală. Faptul că ați luat fiecare străduță în parte, faptul că ați luat fiecare scară de bloc, acest lucru demonstrează că v-ați făcut cu adevărată treaba și pentru acest lucru vă mulțumesc. Vreau să vă spun că sunt convins că la aceste alegeri locuitorii municipiului Râmnicu Vâlcea, cât și locuitorii județului Vâlcea vor vota experiența și nu vor face experimente. Eu sunt convins de acest lucru și vă rog din suflet să nu opriți ritmul. Bătălia se încheie abia duminică seara după închiderea urnelor. Și atunci trebuie să stați în secțiile de votare, să fiți atenți și, așa cum a spus și în această campanie, fără scandal, fără certuri. Vrem să demonstrăm că noi suntem altfel. Și prin acest mod de comportament, cu siguranță vom câștiga. Eu am încredere că vom deveni învingători și învingători așa cum ne dorim cu toții, dar nu vreau să fac niciun pronostic. Acum vreau să vă spun doar că sunt convins că Constantin Rădulescu, președintele Consiliului Județean, și Mircea Gutău, primarul municipiului Râmnicu Vâlcea, vor fi și cei de după duminică. Vă mulțumesc din suflet. Și vă rog de suflet să le spuneți tuturor oamenilor cum să voteze. Locul 1 la primari, locul 1 la Consiliul Local, locul 2 la președintele Consiliului Județean, locul 2 la lista de consilieri județeni. Dar mai simplu le spune să voteze cei 3 trandafiri. Asta e cel mai important. Ca să nu se facă confuzii și dintr-o greșeală unul să ia câteva voturi în plus. Nu! Să caute toți trandafirii, cei 3 trandafiri. Vă mulțumesc de suflet, iar duminică seara sunt convins că vă sărbătorim victoriile. Mulțumesc!